Principesa Sofia a României, fiica regelui Mihai, a fost invitată la poliție pentru explicații după ce a fost implicată într-un accident produs pe DN1 în zona localității Otopeni. În urma incidentului, principesa a fost rănită ușor la mâna stângă, dar nu a avut nevoie de internare în spital. Sofia este a patra fiică a regelui Mihai. Șoferii aflați în trafic au surprins-o pe principesa Sofia vorbind la telefon, lângă mașina avariată, un Volkswagen Tiguan. Cel mai probabil încerca să sune după ajutor, după ce fusese lovită din spate de o șoferiță care nu ar fi păstrat distanța. Accidentul s-a produs în dreptul localității Otopeni. Principesa Sofia conducea spre București când, la kilometrul 13 pe DN1, o tânără de 24 de ani a lovit-o. Mașina principesei a ricoșat într-o platformă aflată în față, apoi s-a oprit pe parapetele din mijlocul drumului. Agenții au chemat-o la sediul poliției Otopeni pentru audieri. Era bandajată la mâna stângă și nu a vrut să dea declarații. Cum s-a întâmplat, dacă vă simțiți bine, că ne interesează pe toți de starea dumneavoastră? Sunteți bine? Cazul este cercetat de polițiștii din Otopeni, dar și de polițiștii serviciului rutier Ilfov. La locul accidentului, principesa Sofia a fost testată pentru alcool, la fel și ceilalți doi șoferi implicați în accident. Însă rezultatul a fost negativ pentru toți trei. De asemenea, a sosit acolo și un echipaj medical, care a consultat-o pe alteță, dar nu a fost nevoie ca aceasta să fie transportată la spital. Principesa Sofia are 65 de ani și este a patra fiică a regelui Mihai I și a reginei Ana. Este a opta pe linia succesiunii la tronul României și conducerii casei regale a României. S-a născut în Grecia, dar locuiește în România din 2018.